Pe când eram flământ odată și mă găseam în fruntorare, Satan a venit la mine și mi-a șoptit în taină mare. Ascultă, vreau să te ajut. Ori știi că pâinea se mai face chiar și din pietre. Hai, încearcă și te asigur că-ți va place. Stomacul-ți care e de foame și să mai rapsi ar fi păcat. Vezi, eu mă grijesc de tine în timp ce Domnul te-a uitat. Îndată am răspuns Satanei, o nu, mai bine am să rap, căci pâinea ce propui din pietre nici când nu mă va strica. Știu, pot să mi-o procuri îndată chiar și din belșug, dar e zadar, căci pâinea asta lasă în gură un gust de praf, un gust amar. Mai bine dar să rap să sufăr și când Dumnezeu va hotărâ, El, pâine dulce cum e mierea, din grâu curat mi-o dărui. Căci omul doar nu trăiește numai cu pâine negreșit, ci cu orice cuvânt ce iese din gura Tatălui slăvit. Atunci Satan întoarse vorba și spuse în ciudat și rău: privește în ce stare umilă te ține într-una Domnul tău. Dacă pretinzi că El ți-e tată, că te iubește, te socoți, atunci spune lumea întreagă să facă, să te asculte toți. Încearcă să devii puternic, să ții pe fiecare în frâu și astfel ca fiecare în parte să tremure pe pumnul tău. Astfel, la ce folos e Domnul, chiar El al lumii Creator, când El ca fiu e un nevolnic și pare a fi un cerșător? Te știu, răspunse, că ești meșter. Vorbirea a răstălmăcit. Astfel făcut ai și cu Eva, dar cu mine însă vreau să știi că-ți pierzi timpul de pomană, fiindcă oricât aș suferi, eu știu că Domnul mă iubește și nici când nu-L voi ispiti. Chiar dacă rabd acum și sufăr și văd cum buzuresc cei răi, și adesea nu înțeleg nici planul făcut de El pentru ai săi. Eu știu că toate împreună, și ce e bun și ce e rău, până la urmă spre bine, lucrează pentru poporul Său. Pierzându-și aspru cumpătul de cumpătare, strigă spunând de supărare: te lasă de prostii, băiete, căci omul doar o viață are. De ce să te târăși ca un vierme și rob al altuia să fii, când eu pot să-ți ofer pământul cu ale sale bogății? Oprește-te, Satan, zadarnic, vrei să-mi distrugi tu crezul meu? Căci toate ce mi oferi tu mie sunt toate ale lui Dumnezeu. Iar dacă nu mi le-a dat El mie, nu-i pentru că nu m-ar iubi, ci doar pentru că socotește că mie nu mi-ar folosi. El îmi vrea binele, tu răul, de aceea minți fără rușine. Vrei să mă desparți de dânsul și mă apropia de tine? Tu îmi oferi întreg pământul cu trecătoare bogății, vrând a mă face să pierd cerul cu veșnicire bucurii. Și acum ascultă tu pe mine, căci am și eu ceva de spus. Mi-ai oferit putere, slavă și bogății și renume, dar cum am spus aceste toate și Domnul mi le poate da. De-ar ști că sunt pentru al meu bine, tot însă pentru slava Sa. Comori atât de minunate că merită să stai chiar și viața, sau să trăiești umil în lipsuri, doar pentru a le simți dulceața. Una e bucuria, chiar dacă flămânzești din greu, căci unii au belșug de pâine, dar suferă blestemând mereu. O, alta e pacea fără margini, pe care, oricât am dormit, chiar stăpânind peste popoare, în inimi nu pot simți. Mai apoi, iertarea, mila și o dragoste fără de sfârșit, de orice om, de orice rasă, fie că-i sfânt sau rătăcit. Aceste sfinte simțăminte îți dau atâta bucurie, încât te fac să uiți de foame, de închisoare asuprire.
Deci, piei din ochii mei, satano, tu gura în zadar să strici, tu nu mă înșeli pe mine, șarpe. Nu vreau să te mai prind pe aici. Căci cele ce mi oferi tu mie și Domnul mi le poate da. Dar tot ce-mi poate da El mie, tu n-ai misteria ta. Amin.